Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Eu am o aniversare și vreau să fac un tort. Pentru asta o să încep să bat blatul. O să fac prima dată blatul galben din 5 ouă. 3, 4, 5. Așa, pun puțină sare. Și după aia continuăm cu blaturile celelalte. Așa, și le mixăm. După ce sunt mixate bine, o să pun 10 linguri de zahăr. Punem zahărul, 10 linguri, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Și mixăm mai departe. Așa, ouăle noastre sunt mixate bine. S-a topit zahărul, deci noi nu ne trebuie să mixăm până să topește zahărul. Eu acum aici pun ulei. Haideți să vedem. Pun 1, 2, 3 linguri de ulei. Că vreau un blat mai moale. Și o să pun 5 linguri de făină. 1, dar linguri bune, 2, 3, 4, 5. Dacă nu, puneți 6 linguri. Deci asta îl lăsăm galben, așa. Deci asta e blatul de vanilie, cum ar fi. Puteți să puneți și aromă, dar eu nu pun. În blaturi eu nu prea pun arome. Vedeți că cam așa trebuie să arate. Nu pun praf de copt, îl las să crească cum vrea el. Așa. O să iau paleta să mai mestec așa ușor. Eu ăsta îl coc într-o tavă mare, că vreau să-l tai în două. Acum, asta dacă faceți în formă rotundă, într-o tavă de 28 sau 26, e bun, puteți să-l tăiați în două liniștit. În 3 nu știu dacă nu vă iasă prea subțire. Eu asta vreau să-l tai în două, așa, deci nu pe lungime, pe lățime, ca să fac cum ar fi două blaturi. Că nu vreau un tort mare, un tort așa pentru 12 persoane. Da, să fie. Mai și cu pachetele acasă și cu asta, să fie destul. Și acum îl dau la copii, la 180 de grade, proba scobitoarea. O să revin eu. Să facem acum blatul 2. Tot din 5 ouă. 1, 2, 3, 4 și cu una 5. Așa. Pun un praf de sare. Și le mixăm ca pe celelalte. Acum punem 10 litri de zahăr ca la celelalte. 1, 2, 3, 4,
5, 6, 7, 8, 9, 10 și mixăm mai departe. Haideți să vedem că blatul s-a bătut. Deci adică s-a topit zahărul. Așa. Pun la fel. Dar aici o să pun numai 2 linguri de ulei. Pentru că o să-l fac cu nucă. Și nuca e și ea grasă. Așa că nu trebuie să... Opa. O să pun nucă 1, 2, 3, 4, 5 linguri. Hai să zicem 6 linguri de nucă măcinată. Și punem făină 3 linguri. Așa. 1, 2, 3. Amestecăm așa de jos în sus. Și asta o să fie foaia noastră cu nucă. Vedeți, astea imediat de văzut că ouăle au fost mai mici. Haideți să ne uităm la foaia din cuptor. Dacă este coaptă. Eu zic că da. Că e coaptă. Vedeți că el când vine înapoi, eu nici nu mai încerc cu scobitoarea, că îmi dau seama că e coaptă. Așa, o punem pe grătar. Aici o să pun eu o hârtie de copt, că tot în tava asta o să fac și blatul ăsta, ca să am aceeași măsură. Că mai am eu tăvi așa mari, dar nu îmi place, că nu e aceeași măsură după aia și trebuie să tai. Deci așa arată blatul cu foaia cu nucă. Am zis că nu am pus... de fapt ați văzut că n-am pus praf de copt, n-am pus nimica. Las să crească cum vrea el. Deci nu îl forțăm. Așa. Acum dăm din nou la cuptor și revenim când e gata copt. Deci 180 de grade, dacă nu v-am spus, 180 de grade, eu tot le cu blaturile la 180. Și uitați, așa arată blaturile tăiate, deci atât de lat va fi. Și așa va fi blaturile, unul galben, unul cu nucă, unul galben, unul cu nucă și cremul o să fac de ciocolată. Eu acum le-am tăiat, le duc la rece și după aia continuăm. Haideți, prieteni, să facem crema. Eu fac cremă cum se făcea pe timpul, cremă fiartă. Am aici 7 ouă, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Deci 7 ouă ne trebuie. Ne facem foarte puțin. Și punem 14 linguri de zahăr. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Atâta.
Și asta o fierbem pe baie marină. Când ea începe să, deci când zahărul s-a topit bine, o să bag ciocolată amăruie și cu lapte. Deci bag de 2 feluri de ciocolată. Nu trebuie să stați tot timpul lângă ea, dar vă zic că trebuie să fiți pe aproape. Eu așa o fac. Acum haideți că până începe să fiarbă și după aia vă arăt. Haideți să vă arăt. Deci zahărul mi s-a topit. Crema începe să fiarbă. Și acum băgăm 2 ciocolăți, deci 200 de grame de ciocolată amăruie și 100 cu lapte. Și o fierbem în cremă. La ciocolată, v-am zis, asta e la alegere. Puteți să băgați de care doriți, ori numai cu lapte, ori numai amăruie. Deci asta, sau ce ciocolată doriți, puteți să băgați, dacă vă place, cu rom, băgați ciocolata cu rom. Așa. Și fierbem în continuare. Amestecăm până se topește ciocolata. Sau puteți, dacă nu aveți ciocolată, puteți băga cacao. Vreo 3 linguri de cacao e suficient. Eu de multe ori mai bag și cacao și ciocolată. Deci asta, dacă nu doriți, atunci o lăsați galbenă și o faceți crema galbenă până se îngroașă. Ia să îngroașă, să vedeți ce faină se face. Și o să fie nici prea închisă, nici prea amăruie. Să fiarbă apa, dar să nu vă atingă fundul la oală pe apă. Deci numai la abur să se facă. Tot am spus că mi-au o oală din aia și o să-mi iau eu. Din aia de fier cu lapte, că aia e bună, de fier lapte. Ok, revin. Haideți să ne uităm la cremă. Deci crema noastră e gata. Deci eu, haideți să vă arăt cum o verific eu. Deci pun într-un pahar sau într-o cană sau în ce doriți, puneți apă rece. Și luați așa cultelul și picurați. Dacă vedeți că ea rămâne bucăți, deci atunci o opriți. Gata. Deci ea e gata. Asta o lăsăm la rece. Nu trebuie să o acoperim cu nimica. Asta chiar nu trebuie acoperită. Deci asta îi crema. O să revin când se răcește crema. Să facem crema, să terminăm crema pentru tort. Eu pun aici 2 pachete de unt, deci aia e 500 de grame de unt. Opa. S-a moiat, a fost aici și s-a moiat bine. Așa. Mixăm bine untul. Moale, deci să fie la temperatura camerei. Deci cam la temperatura și crema și untul se aibă la fel. Așa. Mixăm acum bine.
Stai că totdeauna mă încurc cu ăsta. E aici. Pentru că nu s-a atentă unde îi locul. Așa. Și o lăsăm la mixat și după aia vă arăt eu. Și acum încet punem din cremă. Lăsăm foarte încet să curgă crema. Acum oprim, pentru că nouă ne trebuie să dăm de pe margine. Că pe margine rămâne unt, să știți. Să nu vă speriați dacă vi se pare prea moale crema, pentru că ea, având atâta unt, se va întări, vă zic eu. Se va întări crema. Așa. Ce delicioasă îi! Și gata e crema noastră. Super, super, super bună. Degeaba să încercați cremele fierte, cremele fierte. Nu avem ce. No coment. Nu se compară crema de amidon cu crema de ouă fierte. Și ține mult și nu-i riscant că să ne îmbolnăvim sau... Dar ce fină, ce faină e. Ok. Acum lăsăm deoparte. Asta e. Să și iau asta, după aia șterg eu. Eu aici mi-am făcut sirop din... am pus numai zahăr vanilat și lapte. Atât. Mai mult nu pun. Dați să pun puțină cremă aici, că atunci am lipește și nu alunecă. Așa, însiropăm. Eu vreau să pun numai cerc, ca mâine să-l termin, sau peste câteva ore să-l termin, numai să se stabilizeze ca lumea. Să fie bine stabilizat. Așa, nu însiropăm mult. Acum punem crema. Acum cremă puneți cât vreți de groasă. Acum nu trebuie să exagerăm, dar nici să-l facem fără cremă, că nu-i bun. Așa. Bun.
Am pus blat galben, acum punem blat de cum îi spune, de nucă. Ăsta nu trebuie să ne însiropăm mult. Dacă doriți, puteți să puneți și vișine în cremă. Ce doriți, ce vă place. Deci nu... Deci uitați, eu am pus cam 3 palete din astea la un rând. Dar așa gust bun are de ciocolată. Fenomenal. Adevărul că nici n-am făcut de mult din asta. Tot am făcut alte prostii. Dar înainte numai așa făceam. Să știți. Nu. Și dacă vă rămâne cremă, puteți să o țineți în frigider câteva zile și faceți altă prăjitură. Sau puteți să faceți din start mai puțină cremă. Așa. Acum vine blat galben. Însiropăm. Astea au fost, că le-am pus una peste alta. Am uitat să pun hârtii. Și ăla cu nucă, ăla e foarte fragil. Și bine blaturile să le faceți înainte cu o zi. Și să le țineți la rece, că ele cu cât sunt mai uscate, cu atât absorbe mai bine siropul și sunt mai bune. Am zis, eu acum o umplu, pun cercul, o stabilizez și peste câteva ore continuăm cu ornatul și ce mai facem. Numai trebuie să stea un pic la stabilizat. Și așa acum punem blatul de nucă. Eu n-am vrut chiar nimic să pun, nici vișine, nimic n-am vrut să pun. Vedeți, apăsați așa puțin pe el. Acum îl ungem cu cremă. Aici deasupra. Nu l-am mai însiropat, ăsta deasupra. Că e chiar ăla cu nucă și chiar nu trebuie. Că ăla e foarte moale, foarte fain. Acum nu ornăm nimic afară. Pentru că aici sus oricum pun glazură peste. Acum punem cercul ăsta. Nu prea ăsta meu, nu prea e de calitate, dar merge. Știți ce? O să fac eu, să vedeți, numai vă arăt, ca să-l strângem. Ori cu sfoară, dar mai bine cu ce vă arăt eu. Imediat vă arăt. Că atunci el stă. Uitați așa. Cu asta îl strângeți. Nu trebuie să-l strângem deasupra, dar
În folene să o scot din sertar și așa. Deci ce fain o strâns. Așa. Ok. Acum îl băgăm la rece. Asta o băgăm într-un poș ca să avem pentru afară și ăsta e tortul. Eu zic că e suficient, mai mult nu trebuie. Super. Super, super. Revin. Haideți, prieteni, acum să scoatem cercul. După câteva ore de stat. Vedem. Merge și așa. Așa. Deci să scoatem o stat foarte bine. S-a întărit foarte fain. Eu am aici în poș cremă. O să pun așa tot roată ca să-l ungem pe din afară. Am zis că deasupra nu-mi trebuie mult, că vreau să pun glazură, dar îmi trebuie pe margine. Acum nu-l fac eu perfect ca la cofetărie, dar acum îl fac, e bun făcut. Principalul că se mănâncă și așa. Hai să iau eu ăsta să ung. O să-i fac eu și ceva model cu aia cum zimțuri, numai prima dată să-l ung așa. Nu-l facem de vânzare. Îmi iau eu imediat suportul ăla rotativ, că pot mai bine cu ăla să-l învârt. Măcar aici l-am. Deci punem un strat așa. El oricum se va întări, că e rece el, tortul. Vedeți? Vedeți? Punem așa cu poșul. Da, să-mi iau ăla rotativul, că pot să-l întorc. Bine, pot să-l și dau jos, deci asta e mult mai sigur. După asta. Numai că pot să-l întorc mai bine ca pe masă. Am și ălălant, nu știu ce nu l-am adus pe ălălant de lemn, că ăla e mai jos. E mai... Am zis, n-am făcut un tort mare, dar nici n-are cine să-l mănânce. Și zic, mai bine mai fac altă dată. De fapt, la noi tot timpul este dulce. Deci asta pot să vă spun că la noi... Uite, și mi-a ajuns și crema. Mi-am oprit și pentru decor să fac ceva sus, dar mi-a ajuns și aici. Că nici prea multă cremă nu e bună, că vine grețoasă, știți? Uite așa.
Principalul nu e asta, principalul e cum scriu eu. Că eu la aia am stres. Cu scris. Nu cu ăsta, cu ornatul. Dar măcar să pot să-i scriu la mulți ani. Oricum, glazură vreau să pun peste tot. Vreau să pun glazură. Așa. Hai să vedem că am eu aici ceva. Ceva care să trag. Așa, ceva adunci măcar. Vedeți? Super. Și asta o pun aici deasupra. Vedeți ce fain să fac? Și asta punem crema, că aici e sus e tare. Am eu toate sculele, numai că... Haideți acum să șterg puțin ăsta. Eu nu l-am chiar murdărit tare, că i-a fost crema tare, dar un pic. Ok. Eu acum pun frișcă aici, l-am încălzit. Așa. Hai să lăsăm deoparte. Îl mai șterg eu la final, îl mai șterg eu mai bine. Să se încălzească puțin frișca. Și o să pun 100 de grame de ciocolată măruie. Așa. Și 100 din asta lantă. Haideți să vedeți, eu aș pune aici, în asta. Nu lăsați să fiarbă. Deci acolo am cam 120 de ml. Deci eu fac pun mai puțină frișcă ca ciocolată, ca să fie mai tare. Am zis cremă, n-am pus mult afară, că nu îmi place, că vine prea grețos. Așa. Și acum pun frișca peste. Și cu o paletuță micuță. Am o paletă și din astea mici. O să o las așa puțin să stea. Și după aia vă arăt, ca să nu vă țin. Haideți să vă arăt, că eu credeam că filmez și nu filmam. Am pus glazura deasupra și ce se prelinge e ok. E suficient ce se prelinge pe margine. V-am zis că ea se întărește repede, că tortul e rece. Și să știți, când puneți pe tortul rece, imediat se întărește. Da, e super, nici nu mai trebuie făcut nimic.
Atât. Acum eu îl pun la frigider să se întărească asta, glazura. Și după aia vă arăt. Și uitați, dragile mele, așa arată tortul pentru ziua lui Costel. Eu nu i-am mai scris, i-am pus la Happy Birthday și Ani și nu i-am mai scris nimic. Am vrut să-i scriu cu ciocolată albă, dar s-o prea înmoiat, n-am mai avut nervi să stau să se răcească. E gata, e bun. Doar e în familie, nu... Ok, vă mulțumesc și o zi minunată vă doresc. Bye, bye!